Da, mamă, ia să vezi ce mult înseamnă o persoană și o familie normală. Un copil care crește necesită școală, ghete, caiete, creioane și o coală să scrie. Când o să fiu mare, nu o să fac rău la nimeni, nu o să trag legale, nu o să-mi fac tatuaje care mai de chiare, să-mi trăiesc viața numai în destrăbolare. Da, tată, m-am trezit deodată între rău și bine, prinsă partea întunecată, pe străzile astea care n-au suflet vreodată, unde terpete îi spun pistolul în șafă. Vorbesc de viață, despre bunătate, blândețe, speranță, despre iubire, că ura în balanță cu faptele rele făcute de îngheață. You show me what is life, you teach me what is right, you give me that love that I give to the nation. You show me what is life, you teach me what is right, you give me that love that I give to the nation.